Deci vineri am semnat de contract cu agenția respectivă, Luxcar, compania Luxcar, dar pe compania Apart Hotel. Contractul a făcut pe Apart Hotel. Referitor la închiriere un automobil Mercedes-Benz pe două zile. De sunt la ora 10 până luni la ora 10. Bine. De la început, când am primit, am plătit toată plata în avans, 80 de euro pentru două zile și 200 de euro gaj și mi-a cerut pașaport străin. Eu ca și cum permisul meu de conducere spaniol. Am spus că și cum am trebuie și pașaportul meu străin. Și eu recunosc, nu trebuie să-l lăs, dar atunci nu știam de fapt că și-l-am lăsat. Asta e. Deci nu doar l-ai prezentat, chiar l-ai lăsat lor pașaport. Da, da, Apsaca, și sunt dimineața, am venit, dar mașina nu mi-a prezentat, adică sunt era așa aici, eu am văzut la interior, nimic. Nu sunt dimineața, am venit să am luat-o, tot așa, nu mi-au arătat, adică, în general, care probleme, ar ce n-are. Pur și simplu ne-am așezat și am observat centura de siguranță că funcționează, adică o pui, dar e sari. Nu poate să e defectat. Închiderea centrală la fel nu lucra. Снимай человека, даже собак. Кидер централы лафел не функционал. Да я даже как мы имеем план, но потом с рефузишь, так мы уцелес. Хай, хай инколо, сейчас сфасим кадр. Ши, ши сейчас. Ну ладно, машина мы катит, мы что-то узи дово. Что дефектат, что и проблем. Доменька сар, доменька, но аптя, что мы плода вора дойди, но аптя, но ботаника, что упри машину, что мы нам и тут самый репорнеск. У нас нап и он один функционар. А с ки наптя, каша ще ванну сунти плани що дати, що я киян стрикату, що ну я їл ну пасвіну. Я му куєто, що ману ску таксі оказ. Що лун дімняця, яр, що ману сла ботаніка, що ману сінат нку дат. Що я лаві нітам вру 30 минут, я вніт апарат спеціал, тому тро опорнім машина дати, а конектат був акумулатор, що опорніто. Та що нам і спус німік. А дік чи інтереск їш тьоді проблема, з допустим, ну, апдянська, ну, ка нічого дати, ну, сунту плат, киян стрикату. Па як то? Що мя проміс, că vor schimba acumulatorul în timp apropiat. Și aia că, anume știind faptul ăsta, eu mai decis să mai prolungez contractul, nu știu, în două zile. Adică, cu aceeași mașină. Da, cu aceeași mașină, cu termenul final, până miercuri la ora 10. Sperăm că se va schimba situația. Și problemele s-au repetat. Da, da, da. Și s-au repetat de două ori. La oho. Care tot așa, încă de două ori, eu a venit și tot așa e. Și au conectat-o și s-a pornit. Haide mai acolo, da. Așa să ne povestești. S-a pornit. Am contract cu compania Dacia, am trecut la arenda automobilul Mercedes-Benz. Când mi-a fost prezentat, adică automobilul nu mi-a fost prezentat, dar când l-am primit închirie, era defectat. Centura de siguranță și chider central nu funcționa. Nu este eu n-am alimentat mașina cu combustibil. Și asta e imposibil, fiindcă eu eram, sunt sigur că era combustibil suficient. Era fix o pătrime, o pătrime de combustibil și asta e mai mult decât suficient. Problema e că mașina era defectată din start. Avea un defect inter, care ei n-au vrut să o spună și pur și simplu mi-a ușor ca să mă vinească pe mine și așa cum cer bani. Acum cer în total 250 de euro pentru mai multe defecte. Pentru evacuator, care ei singur l-a chemat și în plus evacuatorul l-a chemat el a întârziat și cu întârziarea asta mi-au plecat-o mie, că trebuie să mi-o plătesc încă o zi de chirie. Până la fel, contractul privede că eu trebuie să întorc mașina cu depozit de combustibil plin. Eu, după cum mi-a s-a oprit, eu nu putem să fac acest lucru și eu mi-am pus că eu trebuie să lipăresc 95 de litri, adică cantitatea totală pentru combustibil. Dar el deja era alimentat o pătrimit de combustibil, iar șofer și... Pașaport, unde este acum? La dâns, nu îl dau. V-ați adresat la poliție? Da, ieri am fost. Și am scris o plângere și o cerere și așteptăm răspunsul de la inspector de poliție și ne adresăm în judecată. Adică gajul rămâne la ei și pașaportul ei nu doresc să mutat, nici gajul, nici pașaportul. Deci am înțeles, dumneavoastră ați fost în Spania, urmează să vă întoarceți și nu puteți pentru pașaport? Da, duminică am bilet în Spania și nu pot să mă întorc, fiindcă nu mi-a dat pașaport și taxistit am pierdut toată încrederea și chiar azi am fost nevoit să mă duc să fac alt pașaport, să cer alt pașaport. S-a încălzit aici. Și ăsta e oficiul lor? Ha? Ăsta e oficiul lor? Da, aici. Toată facerea s-a putea aici. Dar au și acolo birou, poate, nu? Dar ăsta e birou tot alor? Cred că asta e adresa juridică. Aici au dus mașina, aici. Aici? Vreau să vă arătăși. Ha? Am pierd și aici.
Nu-i clar. Băi, oameni buni, și nu vreți să dați replică? Îl lăsați pe omul ăsta să vorbească de voi, de gene? Artiști, afaceri pe moldavski. Vineți aici și luați la ei mașină, că o să rămâneți și fără chiloți. Hai că vreau să închiriez mașină de la voi, vei. Un merțan vreau să iau. Надолго.